culoare, costumul popular românesc și cântecul românesc cu toate aceste accente populare. Urmează acum poezie și după aceea corul Cantus. Pe vremuri, Ilarion cel drept, cu sfinți între ștergare de galben porangic și sfinte împodobite cu licușate chip. Auzi, un clopot mișcă văzduhul peste munți și se boltește în sunet cât cerul de mărgean. De dincolo de lume, te îndeamnă să renunți o taină fără de moarte la veacul pământean. Cum asculta din strană de cerneam sobor, când intră în schit odată un pas în serii lent, în murmure ca zvonul arvinelor în zbor, năluci călătorite în Vechiul Testament. Cu aur pe odăjdii, îmbălsămații tăi vor îngâna soborul prin geamurile mici. Eu recita voi psalmul sublim 103, iar tu, lumină lină, m-aș bucura s-o zici. Când, la sfârșitul slujbei, vom săruta sfios argintul sfint din scoarțe de evangheliar, ne va părea o clipă că ne-a zărit Hristos, mișcând încet pe deala dintre tărâi în altar. Mai